Deci, Fabu, tu ești ăsta cu name, nu? Zi-mă. Da. Bun. Și tu ești ăsta. Lost. Bun. Hai. Alo? Nu vorbiți în pula mea cu microfonul pe joc. Te distorsionează cu aia, stai cu minte. Ce la tine? Monstru ăla negru. Ce monstru, mă, că aici nu-i monstru pe nivelul ăsta. Cum nu? Întreabă-l pe Broda, nu-i monstru. E unul mare, slab și negru. Și nu e Aladin. Ești Uite-te! Trebuie să stau după voi, nu mă lasă. Hai, bun, hai. Credeam că o să ne trădești. La băutul super. La băutul, la fel. La baurtul. Care la ba. Bă! Vino și tu. A, uite aici se iese. Și acum să vezi că se spawnează Aladin. Așa zicem acum, Aladin. Cornel. Aladin. Veniți, mă, ce faceți oamenii lui Dumnezeu acolo? Veniți odată. Bă, vezi să nu pici în găurile astea că te duci pe stulă. Mergi așa, ca pe bordură. Mergi ca pe bordură când erai mic. Adică alergând până ți-mi pici și strâmb curul. Ce dra! Care... Tot hai că mici. Te zici că e pisică. Ce? Am crăpat. Știi ce înseamnă că e pe aici, nu? Unde dracu e ieșirea? A, uite acolo. Aladin. Stai să-mi dau respawn. Nu stai că vine și Aladin acum. A, da-te... Hai mă, dată! Vino în boa, bă! Nu știu pe unde. Hai că merem așa. Uai, ce era să pic să-mi bag pula. Ce că a găsit? Aladin! Dar oare dacă îl împing pe Aladin în groapă, moare? Nu. Sau du-te, întreabă-l, du-te, pune la ureche. Cum dracu ies de aici? A, hai încă, poate pe aici. L-a prins și pe el. Pe cine pe? Da. Muehehehe. Nu, capră. Campează ăsta exit-ul. Păi cred că campează exit-ul. Nu campează că am ieșit iară. Bate-te Dumnezeu, așteaptă-ne și pe noi. Să-mi bag pula până și background-ul la e comic cu voi. Hai, finally. Oh, nu! Ce faci? Aștile! De aici nu era mă monstru, mai țin minte că ne-am învârtit tot ăsta și nu eram pe noi. Ah, da chiar. Ba, era monstru aici. Era? Da, nu mai știi. Bidineaua n-are coadă, ista bidinea. Hai pula, pune coadă, ista bidinea. Ista bidinea. Ăsta nu-i normal la cap. Bidineaua n-are ista bidinea. Hai pula din cotor, ista bidinea. O găsit textul. O ai găsit De textul. ce nu mă lasă cânt? Lasă-mă să cânt. Hai, cam cheia. Hai, bă. Hai, ista bidinea. Aici e iar Aladin. Aici ce dracu, aici nu eram în nimic, a mers toată linia dreaptă să mereu. Încoace la ieșirea și încoace la Aladin. Da, t-a trecut. Mă bag în conta aia cu... Păi da, retardatul de Fabu. Nu, a găsit o oglindă. Și a zis să o frece cu coile. I-am zis să o frece cu mâna că apare duhul Aladin și l-a frecat cu coile. Și cred că de-aia ne-a teleportat în backroom. Nu e. Păi da, Ne vine am zis să... cum aici. Sau trebuie să-i mânci prăjitura de bună aia de babă și n-ai o teleportat aici. Bă, tu nu băga pe tanti, s-a pus că la mine în conversație. Vezi că vine Aladin. Vine Aladin. Ia, Tu aici. mâncare bidineaua. Vine Aladin. Am găsit melodia bidineaua. Vine Aladin. Zit!
Oi, Doamne ajută! Au, nu, levelul cu Vasile! Hai bă, hai să cântăm la mulți ani lui Broda! La muie să nu mă uit alți ani! Ista Biblia. Toate pune coadă, ista, A, da, ista ca să Biblia. știți, ca să vă ascundeți de Vasile, trebuie să vă băgați în mers. Ista Biblia. Toate pune coadă, ista, Biblia. Bagă că tu Mare bagă, bagă! plăci, ista Biblia. Pune, ista Biblia. Ca toți trei! Mare plăci, ista Biblia. Ista Biblia. Ista Biblia. Taci odată cu bigineaua ta că te învârt Vasile ăștia pe lângă mine. What, Biblia. Ne-am băgat mă pula. Marta cras. Vezi că nu bagă Te reclame. bagă pula în tine. Toate două tinte, ista Biblia. Dar oprește muzica, băgăm Marta. Ista Biblia. Ista Biblia. Bibliaua. Am furat elicopterul în Ceaușescu. Serios? Și nu merg cu el în Pe pizda? doi de Vasile la mine, băgam așa pula. Atunci am întors și plec. Îți doi de Vasile, dar doar că am dus în partea nu știu care. Ai scos talanta, am crezut că tu ești. Ce dracu e aici? Vin Vasile spre voi. Dar vin la mine, băgam așa Ia pula. uite! Fugeți pula. Unul vrea să merg într-o parte, unul vrea să merg prin altă parte. Nu-mi place. Stai din buș, ca la tot. Stai din buș, ca la tot. Păi te duci, n-ai cum să fugi, ușor. Cu talența în Occident în casa. Taci odată. Nu. Bată-te, Dumnezeu! Vezi că încolo sunt Vasile. Au, fuck. L-am auzit și eu. Asta-l mușc pe Vasile dacă... Mușcă-l de pulă. Bă, dar noi câte chei am găsit? 3. Bate-te, Dumnezeu! Avem green key, blue key și iron key. Am încheiat de la nivelul trecut. Ah, m-am speriat. Uai, bate-te, Dumnezeu! Trebuie să ajungem la verde. Verde. Hai! Nu mai verde, gata. La verde am fost eu! Deci acolo trebuie să merg în albastru atunci. Da. Bai că ei cântă. Bagă ăștia manere. Uite, am găsit cheia roșie! Broda, du-te Bun. la roșu! Păi ies deja, stai să... Du-te la ușă, ia fuse-ul! Să mă odihnesc. Odihnește-ți coile! Dar întoarce-te înapoi la roșu galben. Pentru că n-am găsit... Stai că luăm și noi pe ăla de la albastru. Vasile. Stai să luăm fuse-ul de la albastru. Da, Vasile. De lasă-l pe Vasile! Da, în spatele meu. Ia uite. Ce? Let's go în America. Merg tu să-mi țuci pula. Avem 3 fuse-uri. Câte ne trebuie? 3, nu? Păi 3, unul l-am pus deja. Nu veni! Stai acolo! Vine, Cu vine. mine vorbeai sau cu Vasile? Cu tine! Uite! Ah, Vine. îi dau se duce la Broda. Nu! Da, mă simți pe mine. Ce romantic e aici, asta masă. Ea nu mai flash. Tu-l pula aia odată, te-am înșelat, am plecat. Te înșel cu Vasile. Dar te mănânce. Uite, suntem la verde. Ai toți 3 sub masă. Muncă în echipă. Cum s-au dus? Îmi pule cu satelitul, hai. Bă, ăsta cred că ne campează. Ăsta ne campează. Hai mă odată. La ușă. Încoaci unde-s eu și unde-i Vasile. Băga m-aș pula că-s toți 3.
Ia uite. Asta-i, mă. Păi ia ca aia și fac. Uite aici, că mi Treilea. la tine. Repede, al treilea. Bă, vei să... Doi. Cred că o să fie tot 3 la tine. Noi te-am lăsat, ceau. Ne trimiți o carte de vizită când termin cu ei. Eventual o casetă cu filmul ce l-ați făcut. Hai, dracu. Gata. Ce urât ești. Ai făcut filme romantice cu ei? Nu? Încă nu? Credeam. De ce nu putem? Ia, uite. Stânga, dreapta, stânga, dreapta. Current Fabu ne-a părăsit. Oh, shit. M-am blocat. Nu, lăsați. Cum dracu ies de aici? O ieșit din joc, băga-mă și gura lui. Cred că Bun. nu-i problemă. Așa știu. Te-ai conectat? Ia, ce M-am e? conectat mai bine. What the fuck? Să fie ceva mare. Mă. Dar n-ar trebui să mă mare. Deja e aici, adică îmi bate inima. Îi bate inima, ai de pu... Ia, are ceva în... Mamă. Are ceva în frigider. Vino aici, bă. Ce? Aici unde? La mine. Dar unde ești? Hai. Ce e? Wow, o budă roz! Bă, nu mă închide aici, că nu vreau... Nu mă închide că nu vreau să fac laba. Am luat-o. E a mea. Este a mea? E a noastră. Tu te dracu. Mamă, cât ai... E a mea. E a mea, dar e a mea. What the fuck, Hello Kitty cu mustață. Ah! Tati? Asta ar trebui să ne bată. Cred că își vrea jucăria înapoi. Ei bine, nu o să o prime... Când au zis că nu o primește, au dispărut. Au zis că vreau manuelă. Las că eu dau eu pe aia din pantaloni atunci. Bine să fură pereții. Ia uite, na. Stai că vin și eu să-i dau jucăriile. Gata. The end. Nu e ăsta de end, să știi. Da, ia ce e la cum are gura mare. Bă, asta nu e extraterestru din Ben 10? Ăla Ghost Creek. 5, 4, 6. 4, 6, 4. 4, 6, 4, bate. Na, 4, 4, 6. 4 și 4. 6, 3, 4. Bine, bă! Face că am băgat și eu același în același timp. S-a mort tu. Da. Bă, asta a fost faină. Oare am murit? Cred că ne-o sub tăia până la moarte. Hai așa în poziția asta pe capăt. Merem așa sus. Mergem în sus sau în jos? De ce zici? Am o idee. Băi, eu chiar vreau să sar jos. Geronimo, Da, bă, numai ce să pe ce ai făcut? ai picat în neant. Vin la tine. Îți prea gras, nu în cap să... Ești mai sus ca mine. Ce, mă? Da. Eu mă uit în sus acum.